Uite așa a început aventura noastră. Bă, ce bulangiu ești! Ce bulangiu ești! Bravo, bravo, bravo! Ok, să începem cu începutul. Am ales să mergem acum la finalul lunii septembrie la Baltă de la St. Paul pentru 48 de ore la o partidă de pescuit. Am ales standurile 21, 22, 23 și 24 și apropo, hai să facem cunoștință. A fost Sebi, Luci, Marian și cu mine. Ce a ieșit? Sper să vă placă. Noi ne-am distrat la maxim, am prins și pește, dar hai mai bine să vă arăt cum a fost. Să filmăm un pic venirea. Mamă, câte mașini în parcare aici. Dar 4 încă n-au ajuns. Nu contează. Nu contează. Ok. Uite mașinile. Ia uite frumos. Numai să nu vină Alizeu pe noi. E zis să nu mai cobi. Ia uite ce frumos e. Opa! Nu mai oprești motorul? Nu. He? Să înceapă revelionul. Nebunie de bagaje. Acesta este standul. Foarte frumos. Foarte frumos. Bun. Să trecem la treabă. Cortul este gata. Spombul l-am pregătit. O să folosim această minunată rachetă Made in China, seamănă cu ăla de la Wolf, dar nu e ăla de la Wolf, e ceva din China, de pe AliExpress. Ia să vedem. Încă n-am pus rodpodul, dar nu mă grăbesc. Aici avem ce vom arunca în apă. Arată bine. L-am pregătit un pic înainte să se așeze, așa să ia aromă. Să sperăm că o să fie bine. Bun. Ne apucăm de spomb și hai să vedem înainte. 20 de spomburi. Standul este gata după multă muncă, s-a făcut noapte. Bețele sunt în apă, avertizorii pregătiți. Am și cortul pus. Totul frumos, curat. Să facem o vizită pe la băieți, să vedem ei cum s-au pregătit. Poate vine și ceva trăsături. Da, dar ce frumos aici, mă! Lumină, pat. Te filmezi? Unde-i cortul? Mă filmezi? Da, unde-i cortul? Aici, ia uite, frumos. Cortul tău unde e? E acolo, e pus, e zic. ok. Cam pavilionaș așa locul tău. Dar foarte frumos, cozy Super așa. legat. Cozy, da, ai. Din acolo, dar nu mi-l bag înăuntru că îmi fac sânțare. Aoleu, prea târziu. Uite bețele, bă, da, ce setup aici, ia să aprind becul un pic. Să se vadă, stai să văd dacă nimeresc becul. Becul e... Păcat că nu-s bețele în apă, dar în rest, super setup, domne. Super, frumos. Molinete corecte, rodpod, bravo. Hai să le vedem în apă. Ce face și Luci? A, uite-l aici. Wow! Ce frumos are setup-ul. Ia uite, asta să nu-i bagă în ochi la frontala. A, Luci e cu bețele în apă, domne, nu se plânge nimica. Mânică scurtă, pantaloni scurți. Primele două trăsături, la primul l-am luat din gură, că m-am grăbit, am zis să fiu eu ăla. A tras? Da, Și mie. Era caras. am avut trăsătură corectă, dar n-am avut răbdare și m-am grăbit. Erai deja nesimțit dacă din prima așa. Ai luat 2 mincioguri? Am luat 2 minciocuri. E bun. 2 minciocuri.
Bă, se anunță interesant, mă. Tot a... Trebuie să-mi fac rutina, trebuie să-mi iau ceasul și berea și vin la voi. Ai văzut? Aceeași momeală, aceeași chestie, nu? Aceeași rețetă, nu Perfect. schimbăm nimic. Oricum nu spunem aici pe Doripescu ce se întâmplă. Nu, pe fondul roșu fac Bine, mă duc pe la colegul celălalt, pe la cobrit, revin. Marian? Ia uite-l pe ăsta. Împrăștia totul pe aici, cortul pus. E bun, hai că n-arată rău. Cam mic cortul. În cortul ăsta am dorit noi, mă? Doamne ferește. Ce, mă? Ia deschide să Oh, ai ponton? Nu puteți să vezi ce te plictisești până acum. Bravo, mă. Ia uite, bă, ce ponton aici cu... Frumos. Frumos. Mamă, mamă, nebunie pontonul Marian. Foarte frumos. No, să vedem ce este din pontonul ăsta, sunt curios. Mișto. Ne deplasăm la Marian. M-a chemat că tocmai a prins unul. Am prins și unul mai devreme. 19,2 în sling, dar l-am dat fără să filmez. Hai că filmăm pe ăsta. Unde ești, Marian? Stai așa. Stai, că vin să te ajut. Sling direct. Uite ce frumusețe. Băi, am crezut că e mic. Că așa de ușor vine. I-am tăiat ăla, știi? Ai făcut ca la Ianis. Vezi cum prins. Să nu mai. Unde e celălalt? Pe interior. Vezi, trebuie să pui și fermoarul, dar e în regulă. Stai să scurgă apa. Bine, Marian. Bă, același băț. Aceeași, numai cu Frankfurt. Da? Nu zic cu ce, că ești pe filmare. Numai cu... Vezi că de-aia trebuia să pui, să închizi ăla. Deci ai prins la căpșună. La cerealiere, la nu știu ce. Ia uite ce frumusețe. Îmbrăcat bine, bă, Marian. Am prins și eu unul mai devreme, 19,2 în sling. Serios? Da, am poză. Păi și n-ai chemat? Păi am chemat că era Luci și a venit Sebi de fapt să Păi mă... nu, să-ți facă poză. Mi-a făcut poză. A, da? Am poză, n-am apucat să trimit, că ai venit să mă chemi. Așa. Hai să vedem, Marian. Stai. Hai, night mode activat, în până ține. Ăla-i. Hai să văd și fața. Gata. Nu-l trânti, că e sensibil. Hai, e bine. Super. Hale, liberare. Bine, Marian. Rupele fâșiu, bă, dar ce ponton lung ai să-mi fut una. Ce urât am zis. Gata, ia uite. Pa, băiete, du-te, mai vino, mai ia, poate și mai mare un pic. Hai, te-a dus, bravo. Bine, Marian. Felicitări. Ora 5, ha? Eu n-am dormit deloc. E bun. Ia zi, Lucică. E interesant. Da? Și-a plecat ușor lateral. La mine vine, mă, că am aruncat acum eu cu spodul. L-ai speriat cum ce-a venit aici. Marian, tu l-ajut să scoată, că eu o să înregistrez momentul. E pe filmare, stai liniștit. Ah, Găsim trăsătura. perfect. Avem acolo un GoPro. Știu de data trecută că l-avea. Numai că nu prea avea ce filma. Tura trecută, pe Nu mă refer la Ianis. tura ta trecută, nu a mea.
Tura mea trecută drăguțul GoPro a avut de lucru. A? Cum e? Cum îl simți? Trecută la băț. Da. E aici miciogul. Acolo e departe încă. Da, da. Păi cred că am dat 100 de metri pe asta. Hai că a venit mai aproape. Hai. Hai că suntem în 20 de metri. Marian se pregătește. Opa. 6 kg. A, nu, e mai oglindă. De-aia vine așa greu. L-am văzut, se vede. Mă, nu știu ce să zic. Nu cred că e 6 kg. Și are două bile, într-adevăr. Bă, dar n-a prins nimeni oglindă astăzi. Mă, nu știu. Da, da. Bine. Te plăci ce efort depune. Pare un pic mai mare. Eu cred că e mai mare de 6 kg. Mai mare. Să nu sară. Așa. Bravo! O mișcare exemplară, domnule, frumos. Sper că mă stropește. Opa! Asta a fost al meu. Să fug repede? Nu, că nu mă învăț mai. Am două bețe aruncate. O tacă te știu. O fi carasul? Ar fi fain. Ia uite-l, ia uite-l. Hai să batezi că poate duci. O frumusețe de pește, domnule. O frumusețe de pește. Bravo. Mă băieți, mă. Oho, are mai mult de 6 kg asta. Gata, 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 liniștește-te. Ce vorbești, tată, ăsta are... Deci ce noroc că l-am scos. Că dacă începea așa în apă. Hai că revenim la poză. Hai să vedem cântăria oficială. Numai că nu se poate încă. Așa, Luci. A? 14 kg, 16-62 în sling. Exact. Deci aia înseamnă un 14 jumate, nu, ce mai mult, de mai mult de 14 jumate, care are maxim 2 kg 2 sling-ul. kg a scăzut și... Facem și sling-ul să știm după aia cât are. Perfect. Hai să vedem o poză. Ajută-l, Marian, de asta la o parte. Hai că am prea multe pe cap. Așa. Bravo. Și acum urmează partea frumoasă. Ne pregătim de o poză frumoasă. Da, da. Mai dau apă că a luat sângere la codița. Ai spray-ul ăla să-i dai? Da, nu cred că e de la mine. Ah. O fi din apă, să fi împiedicat de bolovan ceva. Voda cât a din vodă. No. Hop, hop. Așa, Luci. Stai. Stai să-ți văd fața. Stai, încă una. Gata. Bravo. Foarte frumos. Felicitări. Este colaborativ. Ce frumos. Mi-a plăcut. Cum a stat el drăguț? A stat, drăguțul. Hai că acum Și că da, stai că... dă-i un vânt. Na, ce... Zice, gata, hai, bagă-mă în apă acum că mi-e rău. Hai, du-te și... ce zic, mai mare un pic? Vorbește cu șefii tăi. Bă, de când am mai prins și oglindă, bă. Acum am uitat că pleacă. Gata, s-a dus și a revenit. Bravo! Aici nu, pentru că nu e adâncă la mal, nu luptau eu așa la mal. În partea cealaltă era dita mai și am prins o dată de 18, am stat cred că o jumătate de oră. GG. Se duce într-o parte. Drill? Sau nu? Tu tragi sau el trage? Am tras și mă trage și el, sau mă rog, el mi-o lasă. Vine încoa?
Uite-l, uite-l că mișcă. Opa! Pleca lateral. E bine, e bine. Din coadă, din prima. Luci e pe val. Ne rupe azi. Bravo. 100 de metri standuri. Foarte tare. O, dar se duce bine. Hai că e bine, hai că e bine, pare promițător. E mai mic decât ultimul, dar Da? Se zbate mai zbuciumat un pic înseamnă. sub 10. Sub 10? Oh, ok. Ok. Bine, hai să te las să faci drill-ul și revenim. Suntem cu drill-ul spre final, doar că avem o problemă. A intrat băiatul în stuf, ia uite-l. Ai, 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 unde e? Lăsăm elegant. Ui. Hai că a ieșit. Bravo, adu-l la mine aici. Trebuie să-l ții așa. Eram un pic emoționat, dar în acest moment Hai să și vedem. 6 kg maxim. Nu-i greu deloc, dar e agitat. Uite. Sau un pic de amur? Nu, nu. Vezi că vine aici la... Că nu m-am amurit, s-au băgat în partea aia până acum. Sau, ba da, mă. Cred că e ten. E tenuț, mă, băiatule. Stai, stai, stai. Nu, nu, că nu... Trage plasa, vede de sus. Da, În partea asta altă. stai acolo. E că dacă îl văd, îl și iau. E tenuț, uite ce frumos e. Hai. Dacă se dă așa peste cap, nu pot să-l iau. Știu. Nu, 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 nu. Ai, e prea departe. Nu-i nimic, l-am luat. L-am luat, gata. Sare din plasă. Nu sare. Sare, crede-mă. Nu mai sare acum că l-am. Plasa. Bravo. Bă, ce s-a zbătut nebunul. Dă-mi Dă-mi așa. Ia, uite ce frumos e. Bravo. Frumusețe de ten. Ho, ho, ho. Ușurel, ușurel, ușurel. Am încercat să-i scot, dar cred că l-are încă înfipt. E îmburit, ăla nu ai. Hai că revenim la poză. Hai sus cu el, ăla-i. Rachetuță. Ia uite-l. Stai așa. Gata. Frumos. Bravo. Hai, eliberare. Și la mai mare. Este ora 2. S-au cam tăiat băieții, nu mai trage la nimeni. Dar persistăm. Am pus solubile, am mai dau la fiecare oră câte 5 spomburi. A început și vântul. Pe mâine se anunță o vreme super nașpa. O să vedem. Ne bucurăm de căldura asta, de că e un pic cam tare, dar mâine o să plouă. Vedem ce să fie. Momentan nu ne lăsăm, ne vedem de treabă. Ideea este că trebuie să persistăm. E clar că nu sunt aici în zonă băieții, dar și când o să vină. Abia aștept să-i prindem. Bine. Ne auzim. Sper cu vești bune și cu pești mari. Din nou Luci rupe tăcerea bălții. Mâncați-a și nu știu ce le faci. Ia să vedem, ia uite-l. Băi, ce le faci, mă? Cât de departe dai? Nu știu. Aoleu, vezi că ți-a intrat în stufulică. Hai aici? De la tine undeva. Sper să nu te iau. Și eu sper să nu mă iei. Hai să-l vedem, hai să-l vedem. Ia uite-l acolo, e fix la mal aici. Luci ăsta. Vrea să-mi ia poza. Putea să fie... Ia uite-l. L-am văzut. Am crezut că e amor. Hai că e bine. S-ar putea să fie frumos.
E îmbrăcat bine, bine. Hai, adu-l mai aproape un pic. Bă, e țăpănos. Mă băi. E țăpănos. Bravo, bă, băiatule. Bă, ne rupe Luci ăsta, mă, fii atent la el dacă ne rupe azi. Mă băi. Ai găsit bine. Mă doare capul. Stai că stropește. Nu-i nimica? Mamă, câta porcu e. Bravo, mă. Hai că l-ai rezolvat. Eu de aici. Asta e... N-am cum să te ajut decât să mă dau la o parte, știi? 18-19 pe acolo. Nici eu n-am putut să mă ajut. Wow, ce porcar. Ce dormeam. Hai că vedem. Mai, să mă dorm în pula. E Dita mai peștele, frate, ce e fain. Vezi acum? Da, nu-i nimic. Fo, hai de mine. Da, domnule. Da, domnule, frumos. Hai, murdărește-te un pic. Nici nu pot să sunt cu voie de greu ce e. Ui, băiatul. Hop, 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 hop. Hai că nu m-ai făcut. Stai, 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 stai. 18,15, 18,20. Bravo, e frumos oricum. Este ce trebuie. Nici ceasul, nici ce zi e. Hai să văd cum faci poza. El în mână. Hai, mă, mai entuziasm, mă, că uite ce pește fain ai prins în puii mei. E chiar Da, mișto. bă, cuculă, dar dormeam. Dorme. Lasă somnul pentru ăia care stau acasă, nu pentru pescari. Pentru Sebi e somnul. Mamă, cât a balonul. Ăsta e balonul de aur. Ăsta are mai mult. Da, are, frate, că atât arăta cântarul. Ia uite, op, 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 op. Am făcut una faină, să știi. Dacă vrei, uite asta. Mai insist, că nu am ținut bine. Arată bine. Da, zic că ți-am făcut una faină, dar mai poți să insisti. Hai, trezirea! Nu ți mai bine ca data trecută. Hai să vedem. Nu-mi place cum ții mâna la aripioara din față. Hai să-mi bag pula. E dat. Râs de mine. Asta a fost pe video, da? Doamne ferește, ce mi-a plăcut asta! Eu zic să-i dai drumul. Hai, încerc o dată. Acum mai bine. Gata, gata, stai. Gata. Bravo. Bravo. Haideți să vedem ce face Sebi la pescuit. Cred că avem o trăsătură. Ia să vedem. Da, da. Hai, hai. Este. Ar putea să fie amor. Aha. Ăla vine spre mă. Dar nu cred că e mare. Hai să vedem. Mă ajut cu miciogul?
Ceva e, dar... Uite, să fac acolo loc să intri cu minciogul. Hai. Nu știu dacă e ceva, cred. Să nu fie caras, parcă vine prea ușor. Bă, dar asta era cu de la tare. Dar nu, dacă e ceva, e foarte mic. A fost de ea de la malul. Nu, că nu-l simt. Am văzut că dau și ăștia cu rachetă și am zis să dau și eu acum caras. Mincior? Bage mincior de caras. Păi ce fac cu el? Ce dracu poți să-l ridici? O, Doamne, ce caras! Două pile, ești prost. Of, Nu, ce faci cu el? da. Asta e. Ce aveți aici, domnilor? Ce se întâmplă? Dublu drill? Încurcat, cum văd. Mă- Dacă trebuie să lași vârful jos ca să poți să văd unde e... Da, e măcar un pește undeva? E un... dulap. Ca așa loc. Vezi de acum? Ce dracu mănânci, mă, acolo? Doamne, cum pute. Zici că mănânci alge. Poți să mulnezi într-o parte, să lași vârful într-o parte? Cu cuținul pe pățul. La jos, să văd. L-am pus, n-am pus pe senzor. Nu l-am mai pus pe swinger. Da, mănâncă căcat ăsta. Râme, ce pula mea mănânci? Râme, vierți. Oribil, oribil, Marian. E prima oară că mănânc de ăștia, dar sunt extraordinare. Asta e rupt? Da. Eu l-am ales singur de acolo, l-am nimerit. Ia să vedem. Și că ăsta bătea un ponton ca să fugă. Să-i scoată din ponton. Scoate din ponton. Oho, oho. Încă nu l-am văzut. Uite, e. Hai. Oleu, ce dulăpior e. Mamă, mamă, mamă. E de la lui Web, de la lui. L-a luat, l-a luat. Bravo. Gălbior. E ceva de el. Am emoții. Am emoții. Faci tu băie sau Tibot? Ce avem noi aici? E ceva. Emoții. Emoții, că e mare. Bravo, mă. Ia rublu și tura. Și tura asta. Bravo, mă. Făceam socotel cu serii. Pe la 8, așa, schimb bețele. Telefonul. E în buzunar aici. Filmez și cu telefonul și cu ăsta. Zic că are 20? Da, aici. Maxim 13, 200. Dai-mi S-a așa. bucurat. Bulangiu, Ce s-a râdă, mă. bucurat, mă. Muistul. 16,2. Nu mă, că nu e ok. Ba, oricum am rupt. Ce? Am prins un pește, eu. Ce vreți? E ok, Mihai, să nu faci poze cu peștele cu telefonul meu. Ah, scuze. Aveam filmarea, mă. Dă până la mine un pic, că... Du-te. Hai să pun asta pe cap. La 14, mă? Așa. E lung, mă, e gras. Ne pregătim să facem poză. E bătăios. Da. Torpilă. Mamă, ce cățoasă. Ce-ai mâncat tu? Verdeață în pula mea. Nu vrea. Și am închinuit și eu. Până i-a rupt capul. Eu nu m-am chinuit deloc. Ia uite ce frumos. Hai mă, nu vrea. Ce ai aruncat tu? Cred că ești ok. Uite, Cred că sunt ok oricum. Că nu mai pot oricum. uite, e bine. Super. Gata.
Release me! Atâta. S-o putut. Luci, captează momentul, dar nu-i mare, să fim păcate. Suntem pe- Suntem pe balta cu Caraj de la Doripescu, Vadul Roșu. Împreună cu colegul Vadul Roșu Surpat. Nu e... Și cu colegul Click Click. Oho! Să nu scapi! Ia de morbita dulapul. Dacă văd ultimul e mare. E ten. Cum să nu fie un ten la mine? Cum să nu fie un ten la mine? Nu te îngât. Ah. Ușurel, hai! Nu! Băga mi-aș pula să-mi bag în el! Sunt morți, mă, n-am tras! Stai în acțiune. Să-mi bag pula. Dar de ce? Trebuie să lași, mă. N-am făcut, mă, nimic, mă! L-am ținut doar! De ce mă filmezi? Cred că a scăpat. Cum e, Săbi? Buh, ce frig e! M-a adus? L-ai văzut? Nu l-am văzut, dar e mai aproape. Mm. Ăla-i, mă. Bravo! Nu o să-ți faci bani, tu singur. Telefonul pe unde l-ai? Dă-i alea la o parte de pe alea, te rog. Îți bag Google-ul de acolo înainte? Dacă poți. Uscat aici la tine, bă, Sebi, vorba lui Luci de mai devreme. Da, mă, dar în momentul acela. A venit, frate. A spart ghinionul la standul 23. Mamă. Mamă, ce animal de pește. Bine, cucu. Ia să vedem. Rămâi pe poza de profil. Îl faci pe Luci. Mamă, mamă. Mai ai și ceva apă în string. Bă, da, băiatul e bine, bine, nu așa. Ți-i puțin cucu. Da. Închide-l că... Ai. Ai reușit? E pe 0? Da. Hai că am reușit. Am văzut ceva 18. Ia uite, mă. Nu pot să-i pun aici asta. 19. Da, ține-l. Păi ține-l în mână. Ține-l tu în mână. Stai. Stai locul. 19,3. 19,2. Gata, poți să lași. Foarte aproape de poza de profil. Bă, cucule, mă bucur pentru tine. Ai spart un bolovănoi. Ia. Las că filmez eu. Da.
Bravo! Să și la poză. În sfârșit. Ăla-i Cucusan. Bravo, Cucusan, hai să dai drumul, gata. A pornit înregistrarea mai așa, dar ca să ai și tu un rateu, că la cât te-ai prins. Dar poate îl scoți, e blocat în stuf. Să te văd ce faci. Vreau să-l sperii să fugă. O să fac bu. Cum să fac? Să-l sperii să fugă. Scos, bă, nu cred, bă, nu vrea să lase nimic, mă. Stai să vin eu acolo. Nimic nu vrea să lase, ia uite ce crăpălău încă. Cum să-l iau, că trebuie să vin eu acolo în locul tău. Stai așa. Ce crăpălău încă, nici nu e mic. Mamă. Meclosan. Băi, mare rău ăsta. Serios. Eu ți-am zis că e mare. E mare, mare, frate. De când a tras. E mare, mare. Bă, uite ce frumos e. Bravo. Mamă, cât animalul. Eu zic că e bun ăsta. Eu zic că e un pește de dimineață așa frumoasă, de septembrie pe final. Bă, ești nebun. Ăsta cred că ți-ai bătut pe beu, fii atent aici. Pe poartă vă Ăsta are 20 plus. pe poartă. Ia să vedem. Greutatea oficială. A, nu, 18,39. Bă, nu e rău. E bine. Pentru așa dimineață. Super. Așa, ridică. E bine, stai. Vrei mai din spate așa? Stai. Gata, eu zic că e super. Ia uite ce așa ce poză ți-am tras. Ai, ăsta-mi plac. A venit și momentul plecării. Am scos bețele, suntem la Sebi aici. Ultimele pregătiri, să strângem tot. Tam Grigor, din păcate plecăm mai repede, se anunță cod portocaliu, galben, nu știu, de ploi, vânt, urât. Trebuie să plecăm mai repede. E ora 10:30. A fost fain. Să vedem ce va fi data viitoare. Zic cu ceva. Ceva. La revedere, ne vedem data viitoare. Cu noi. No, am plecat. Concluzia este că Luci e un bulangiu. Aia e concluzia. În rest... Noi băieți faini toți. Da, noi, da. Luci bulangiu. Ploaie. Bine că au intrat tot în dubă. Data viitoare următorul film la Ianis, nu? Așa. Sau poate mă pui să vin iar în aprilie. În octombrie. Nu, în octombrie, nu cred că mai vin cu culea. Să vedem, poate vine Să fie. Mara înapoi Da. și se termină. Scrie Sunt Paul plecare aici, că de-aia am și pornit camera. Nu, nu scrie. Aici numai se intră în sat, nu iese din sat. Ideea e că am ieșit din Sunt Paul. Imaginați-vă că scrie undeva Sunt Paul, o să editez eu. Bun, bine. Nu? Să mergem la descărcat acum, nu? Ne mergem la descărcat și la uscat. Cam asta a fost aventura noastră la Sunt Paul. A fost super fain, am prins pești frumoși, ne-am distrat, ne-am simțit bine. Ce pot să vă zic? Dacă v-a plăcut ce ați văzut și vreți să vedeți în continuare filme de genul ăsta, dacă mai mergem la pescuit, scrieți-mi acolo la un coment sau ceva de genul. Iar dacă sunteți interesați să adăugăm în filmele de genul ăsta și monturi, și nadă, și chestii care le-am folosit, la fel vă rog să-mi scrieți acolo un mesaj și le vom adăuga pe parcurs. Mulțumesc frumos, numai bine!